Salut, sunt Mihaela. Astăzi vom rezolva problema 2, subiectul 3 de la testul 10. Pe scurt, se citește un șir de caractere. Între oricare două cuvinte care se termină cu aceeași literă se inserează cuvântul succes. Dacă nu există astfel de perechi de cuvinte, se afișează mesajul nu există. Eu am pregătit biblioteca cu șirul de caractere, C-string. Am declarat și șirul inițial, șirul citit, șirul auxiliar, inițializat cu null, pointerul de șir de caractere și o variabilă OK, un switch. Am citit și șirul inițial. Apoi, în pointerul P vom salva primul cuvânt cu ajutorul funcției string token s și delimitatorul de șir este spațiul. Cât timp P-ul este diferit de null, adică cât timp mai există cuvinte în șirul nostru, dacă ultimul caracter string length din P minus 1 este pe poziția string length din P minus 1 este egal cu ultimul caracter x de string length din x al noului șir format, din ultimul cuvânt al noului șir format, minus 1. Deci dacă este îndeplinită această condiție, concatenăm x-ul, deci în șirul nou format, concatenăm x-ul împreună cu cuvântul succes, deci inserăm mai întâi cuvântul succes și apoi cuvântul nostru din șir, cuvântul P. Deci în șirul X, în șirul auxiliar, inserăm cuvântul nostru și nu am terminat pentru că vreau să tratez cazul nu există. Switch-ul îl vom seta la 1. Deci dacă am găsit cel puțin un astfel de caz, OK va lua valoarea 1. Else, altfel, vom concatena de string cat la nou șir spațiu, da? Că urmează să introducem un cuvânt și atunci punem spațiu și cuvântul respectiv. Deci dacă cele două cuvinte nu se termină cu același caracter, voi insera numai spațiu și cuvântul respectiv în X și P, reprezentat prin pointerul P sau salvat în pointerul P și apoi merg la următorul cuvânt P egal cu str token, tot cu funcția token, null, depășesc caracterul de sfârșit de șir null și spațiul și ajung la următorul pointerul P, salvează următorul cuvânt. Și acum avem două cazuri. Dacă OK a rămas 0, înseamnă că nu am întâlnit niciun caz
în care cele două cuvinte, să există două cuvinte care se termină cu aceeași literă. Deci if OK este 0, o să afișez Yout, nu există. Nu există. Există. Else. Voi afișa. Voi salva. Pentru că trebuie să modific de fapt șirul inițial. Deci voi salva șirul auxiliar ajutător X în șirul cu funcția string copy. String copy salvez șirul în S, dar nu de pe prima poziție, deoarece avem pe prima poziție avem un spațiu. Un spațiu. Ne punem un spațiu și apoi cuvântul P. Și atunci salvez X plus 1. Și afișez, bineînțeles, șirul astfel format. Să dăm și o executare. Da? Să zic, mama, da, dați, bunici, dar tu ce aici. Și avem succes, am avut succes. Mai executăm o dată, pentru cazul nu există. Și o să mă studiez frați, dar tu. Nu există un astfel de caz. Mulțumesc!